Veste de proporții pentru bolnavii de cancer. Fondatorii companiei farmaceutice germane BioNTech lucrează la dezvoltarea unui vaccin împotriva cancerului. Serul va fi bazat pe aceeași tehnologie inovativă ARN mesager cu care a fost realizat și vaccinul anticovid. Se pare că serul anticovid pe bază de ARN mesager reprezintă inovarea de care lumea medicală avea nevoie și pentru tratarea altor boli extrem de grave, precum cancerul, malaria, virusul HIV, gripa sezonieră sau al treilea virus Nipah. Uğur Şahin și Özlem Türeci, cei doi soți care au fondat firma farmaceutică germană BioNTech, doresc perfecționarea unui vaccin pentru cancer. Tehnologia ARN mesager în acest caz va fi ca o modalitate de a furniza celulelor codurile proteice dintr-o tumoră specifică, care ar putea fi personalizate pentru a se potrivi cu mutațiile cancerului unei persoane. Celulele produc apoi aceste proteine și antrenează sistemul imunitar pentru a proteja organismul de cancer. Cuplul a declarat că lucrează simultan la mai multe vaccinuri diferite împotriva cancerului pe aceeași tehnologie și se arată încântați de perspectiva pe care această tehnologie o poate oferi. Cei doi se așteaptă ca serul să fie gata în câțiva ani. Vineri, președintele german Frank-Walter Steinmeier le-a acordat lui Şahin și Türeci Ordinul de Merit, una dintre cele mai înalte onoruri ale țării, în cadrul unei ceremonii la care a participat cancelarul Angela Merkel. Și compania americană Moderna, care a dezvoltat un alt vaccin COVID-19 pe bază de ARN mesager, investighează de asemenea potențialul tehnologiei în tratarea și prevenirea altor boli. Firma are 24 de vaccinuri pe bază de ARN mesager sau terapii în lucru, inclusiv 3 proiecte de vaccinare anunțate în ianuarie, unul pentru HIV, unul pentru gripa sezonieră și al treilea virus Nipah, care provoacă encefalită și are o rată a mortalității de până la 75%. Și discutăm pe această temă cu domnul Cezar Irimia, este președintele Federației Asociațiilor Bolnavilor de Cancer din România. Bună ziua! Bună ziua! Este o veste foarte importantă pentru cei care au suferit de această maladie, cei care au avut probleme și care, evident, au și în acest moment astfel de probleme extrem de grave de sănătate. Cum vi se pare o astfel de informație, totuși în contextul în care au existat foarte multe controverse, inclusiv legate de acest vaccin anticovid? Au mai fost și alte tratamente anticancer despre care s-a vorbit. Sunteți optimist? Cu siguranță, da. Noi avem încredere în vaccinuri. Chiar ne dorim vaccinarea și anticovid, dar uitați că speranța renaște și noi întotdeauna pacienții cu cancer ne dorim să nu mai îngroșăm rândurile noastre ale pacienților cu noi diagnosticați. Așa că o speranță, o bucurie, fără margine, auzind despre această perspectivă pentru a eradica și această boală care face încă victime și mă refer aici în România, în fiecare zi mor peste 150 de pacienți cu diferite forme de cancer. Domnule Irimia, cum a fost tolerat vaccinul anticovid, că tot pomeneam ceva mai devreme de el, de către bolnavii de cancer și de către cei care au suferit de această boală? Plecând de la exemplul meu, care am două forme de cancer, am avut două forme de cancer, noi am tolerat ca pacient foarte bine vaccinul, vaccinarea, vaccinul și tolerăm foarte bine și ne bucurăm că există vaccinul și încurajăm toți pacienții să se vaccineze, pentru că numai așa putem eradica și această maladie a SARS-CoV-2. Deci cam 96% dintre pacienții cu cancere și diferite forme de boli cronice sunt de acord cu vaccinarea și încurajăm vaccinarea și chiar susținem pacienții să se înscrie pentru vaccinare. Care mai e situația acum la vaccinarea celor cu boli cronice? Pentru că au existat inclusiv din acest punct de vedere niște probleme, nu se regăseau unii dintre ei pe platformă. Da, inerențele oricărui început sau oricărei noutate în România, dar față de programul de oncologie, pot să vă afirm că vaccinarea și campania de vaccinare funcționează într-adevăr. Nu mai spunem că nu avem încă medicamente la ora actuală, suferim de lipsă de medicamente spitale, citostatice de bază, în schimb vaccinarea funcționează. Ne dorim ca această vaccinare să aducă beneficii majore pacienților, dar uitați că acei guvernanți care decid în numele nostru au uitat esențialul, accesul
la investigații, la tratamente, la monitorizare. Încă suferim de aceste lucruri și sperăm ca noul ministru sau noi responsabili din sănătate să vină cu soluții imediate, că altfel toate aceste bâlbe nu fac decât victime în România.